Paulina Ghenea, ținta unor atacuri fără precedent. Bruneta a fost acuzată că și-a părăsit copilul și că ar fi rupt logodna cu Matei Stratan. Cine-i vrea răul Brunetei și ce spune ea despre toate acestea? Alex Dobreanu, amănunte. Alex, bună ziua! Bun găsit, Laura, așa este. Madalina Ghenea trece prin momente extrem de neplăcute, deoarece o informație despre ea a zguduit în urmă cu câteva ore tot showbizul românesc, am putea spune, deoarece Madalina Ghenea a fost acuzată că și-ar fi lăsat copilul în grija tatălui și ar fi plecat de acasă, ba mai mult decât atât, se pare că ea ar fi rupt și logodna de Matei Stratan. Imediat după aceste speculații, Madalina Ghenea a vrut să facă lumină în tot acest subiect, să-și pună punctul de vedere și să lămurească situația. Vreau să vă citesc ce a declarat mai exact Madalina despre acest subiect. Ea spune că în afara unei sume de noi speculații cu privire la viața mea privată, se insinuează faptul că mi-aș fi lăsat pentru un moment cu bebelușul în grija altor persoane, urmărind să petrec timp de una singură în străinătate. Această insinuare extrem de gravă este contrară adevărului. Copilul meu a crescut în permanență sub supravegherea mea directă cu ajutorul mamei mele. Mi-am dedicat întreaga atenție și pricepere în sprijinul creșterii fiicei mele și nu pot nici măcar concepe ideea de a abandona supravegherea ei în favoarea altor persoane. De asemenea, nu am plecat nici în Italia, nici altundeva în străinătate, copilul meu aflându-se sub supravegherea mea în casa mea. Am vegheat mereu asupra copilului meu, nu l-am lăsat niciodată cu o terță persoană și nu pot accepta ca o astfel de calomnie să fie rostită la adresa mea. Iar după ce Madalina Ghenea a făcut toate aceste declarații și a încercat să lămurească tot acest subiect, bineînțeles și Matei Stratan a făcut niște declarații interesante, el spune că Madalina nu a fost plecată nici măcar o secundă de lângă copilul nostru. Când am plecat, am fost împreună câteva zile ca o familie. Nici de cum fără copil. De asemenea, nu am luat nicio pauză. A fost mereu alături de copilul ei, așa cum am fost și eu. Vă reamintesc faptul că în urmă cu câteva luni bune, o persoană a încercat să o hărțuiască pe Madalina Ghenea. Chiar ea a spus acest lucru pe o rețea de socializare. Îi lăsa tot felul de comentarii jignitoare și Madalina a încercat să facă toate demersurile pentru a o potoli. Însă, se pare că ar fi posibil ca tot acea persoană să-i facă rău în acest moment cu aceste informații, ar fi dat niște informații greșite despre familia Stratan, dar și despre Madalina Ghenea și să-i facă rău, să o pună într-o lumină proastă. Dacă este așa, nu știm exact, însă acestea sunt declarațiile Madalinei Ghenea și a lui Matei Stratan despre această informație care, practic, așa cum am spus mai devreme, a zguduit tot showbizul românesc. Alex, mulțumim!